Bun, salutare tuturor, sunt Denis TB și bine v-am găsit la început de serie. Îmi pare rău pentru că suntem aici, am început să filmez și am dat din greșeală pe stop. Așa. Bun. Eram aici în mine, dar de pe a început atunci să filmăm de, cred că 2 minute, până la lemn. Momentan ne merge bine, așa zic eu, pentru că avem acolo ceva foarte frumos. Am putea face ceva copac. Veni chiar o idee bună. Eu până mi se termină pickaxe-ul. Vreau să iau ceva. Iau atât. Dar de fapt trebuie să ne și ridicăm. Pentru că eu, episodul acesta, cred că o stau în mina asta, dar știți cum e? Sau nu știu. Sper să-mi iasă jump-ul. Oh, fuck! Am niște nervi. Abar n-avea. M-a șucat bucata de ce nu? Bun. Trebuie mini parcurs. Bun. Ai, prot, ce dau capul. Deci, nu mă sincer. Și aici. Bă, credeam că nu o să-mi iasă, dar mi-a ieșit. Mă scuzați. Tot într-un căcat. Bun. Mi-a ieșit din mapă. What the fuck? Unde era crafting-ul? Uite la acolo. Asta e el aici. Da. Unde am venit? Șmecher. Nu știu ce aici. Ok. Am făcut câteva porți. Bă, da. Se vede că e magicică mina. Bă, uite. Trăieră. Cât am creierul ăla. Nu știu ce am
Luăm cărțile. Bun. Bun. Asta o să o las aici. Da. Nu avem foarte mult iron. De fapt. Bă. Un cul treabă, bă. Deci în părțile astea două am făcut, da? Nu în partea aia de mers atât. A treia cu noroc. Cum se zice. Bun. Bun. 7 iron. Atunci pe tavan că, na, cine știe. Bă, da, știi ceva? Bun. Uite, bă, așa. Da, mă, bine că nu e nimic. Și am trebuie să urc atâta. Dacă pacul, na. Bun, eu nu știu unde am băgat-o. Nu contează. Bă, se face noapte. Băi, ne facem oameni pe peșteri. Bă, n-aș fi rea ideea. Ce să mă urc în sus? Bă, să mă urc cu cablul în sus. N-am cu ce să mă urc. Da bine, mă. God damn it. Bun. Opresc ca să mă urc sus, că mă enervează la culme și la gust. Bun, m-am urcat. Dați. Am din nou minte. Am să mergem prin pădure. Eu nici n-am văzut că e apa asta. Adă. Bă, frate, nu mai văzut.
și cădeam. Ce fac, mă? Da unde pui mei te-ai dus? Știu acum. Bă, da. E puraș. Nu. Și întrebam, dar ce faci e purașul ăsta pe loc? Până motorul să vedem ce pe aici, că avem multe tare. Știți, nu mai știm ce să facem cu ele. Da. Da, nu pot joc așa. Foarte rău când nu ai o pot. Nu. Ce baia. Un glob. Bă, n-ar strica, da. Eu mă întorc. Nu pot joc pe noapte. E rău. Când n-ai un pat. Foarte rău când n-ai un pat. Nu vom pune serios pe treabă. Da. Nu prea văd, frate. Nu pot sta așa. Nu? Și asta. Hangi? Unde căut? Level 1. Bun. Bun. Așa. Bun, nu mai leg nimic, băi. Bă, cred că o să-mi fac ceva aici. Căsucă mică. Peștera asta ceva. Am uitat să mă mai șunchei, bă. Bun, eu am fost Denis TB. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!